Hai ce să am oblighime, te șomură pistolul pe mande, te șomură șuri pe mande. Hai fite sau le mămângă pe cartieri. Le mămângă pe cartieri. N-ai tu nevoie, vedete, avem persoane amare. Unul mai Grivița, Chibrit, Giulești, Chiajna, Dragomirești. Deci, jantul mingă falando foro, jantul mingă caine romțigăniacă. Am cazul că caine hambiții, pur și simplu, iritiv pe să țigănii. Te mereu mără și avem vreme, te acceptuie de situația, deja azi care s-a spălat pușcării. Aia mea s-a obișnuit merg pușcărienți. Cel care face anunțul șocant în direct pe Facebook este unul dintre capii clanului Sadoveanu, grupare care stăpânește de 10 de ani cartierele din nordul capitalei, dar și o parte din județul Ilfov. Suntem și noi strânși aici, așa cum am anunțat mai devreme. Chiajna, Dragomirești, Chitila, Rudeni, 1 mai, Chibrit. Suntem toți strânși aici, avere, pentru o situație, o parte mică. Și hai pe noapte dați în discuție, că deja se duci la persoane, popul life-ul. Hai fite sau le mămângă pe cartieri. Uite, să la militare, al Ita sau la militarul le mămângă pe cartieri. N-ai tu nevoie, vedete, avem persoane amare. Unul mai Grivița, Chibrit, Giulești, Chiajna, Dragomirești. Deci, jantul mingă falando foro, jantul mingă caine romțigăniacă, de cana aia să le mămângă fite sau pe cartieri. Tazianu, că ita lucrăta, lescă șave, lescă fral, o gazovici, că să le coce, o paloș, că ce permiteți că în cască frală. Coline pescă căra, am de două zone, am de două părți, încercut a pe chinele, că ce mă șeruci? Am cazul că caine hambiții, pur și simplu, iritiv pe să țigănii. Să țigănii iritiv pe. Dar că de când nu mă ne treaba tărbire, dreptul mingă ca de când am de avere părți durion, pa sectoarea ca de la mare, când ai o cazul ca te, trebuie să avem discuții. Adocazul că lineantul mingă vere, te bichinen, te creen afaceri, n-ai ca nicaz, ca nici problem să avei. N-ai șucat. Te permite la pe tevelul ăsta. Te n-a faltul mi suspectul, pa Kșon, pa Dui, pa Trân, pa la cadolai foc ai cărdeame să ai cite na cursul, te dică marea treaba tar, hai mă luat doaia me persoane că ai pronunțat sardeame, te n-a faltul mi suspectul că căreia mi discuții. Ca de roden, termenul este trână și onego. 6 luni de zile de acum momentul, bichinem vere, tu mare proprietăți, ca de ce timp o să îndrăzni sardinean, te cărem ca da pasul, pe te care mă chistui mața pe stradă. Ia de chitila, ila chibrit. Păi de ce să mă că fac și un patron paștar, cu ăla-i faci și postime, hai aflisarea, secă de țigănia, că să-mi coci, mă țârg de tu la răspundere, că ai răspundere de nu, te casă lângă pelea. Dar pe altul mergă sincerul, te mereu mără și avem vreme, te acceptuie de situația, deja azi care s-a spălat pușcării. Aia mea s-am obișnuit merg pușcărie. Da, te harover, te harapala, ce mai să am, hai ce să am oblighime, te șomură pistolul pe mande, te șomură șuri pe mande.